Mitropolitul Bisericii Ortodoxe Rusia Imperiului Țarist Enoch. Lupta duhovnicească pentru încrederea în Hristos a adevăraților copii al lui Dumnezeu. În numele Tatălui și al Fiului și a Sfântului Duh, Dumnezeul nostru. Hristos a înviat, frați și surori. Noi trăim într-o perioadă în care iudeii, conduși de Antichrist și slujitorii lor din organizația religioasă Patriarhia Moscovei, îmbrăcați în veșminte ortodoxe și comercializând ritualuri bisericești, au adus întregul popor la pierzătoarea trădare a lui Hristos, Dumnezeul nostru. La nivel legislativ au aprobat egalitatea ortodoxiei lui Hristos cu tot felul de erezii, secte, iudaism și satanism, obligând pe toți oamenii la jurământul acestei egalități prin acceptarea documentelor, aducându-i într-o stare de moarte spirituală, în excomunicare de la Duhul Sfânt. În această stare, oamenii care se consideră ortodoxi, încălcând Sfântul Botez, au pierdut complet posibilitatea de a ieși din robia spirituală a lui Satan și a clevititorilor săi. Minciuna Antichristului domnind nedespărțit în inimile lor. Învățătura și experiența neprețuită a vieții spirituale în Hristos, a Sfinților Părinți a Ortodoxiei, au devenit inaccesibile pentru înțelegerea și aplicarea practică a oamenilor care rămân în trădarea Fiului Dumnezeu, în egalitatea religiilor diavolească. Oricât ar încerca în afara mărturisirii superiorității și exclusivității Evangheliei Hristos, ei rămân întotdeauna captivi manipulărilor distrugătoare ale demonilor. Noi însă, frați și surori, alegând partea bună a mărturisirii ortodoxiei lui Hristos, a exclusivității și superiorității sale de neatins în fața Antichristului și a sistemului său iudaic, diabolic și minciunos, avem în Hristos chemarea, sub îndrumarea scumpului nostru țar Patriarh Zosima, părintele nostru duhovnicesc, să intrăm într-o luptă spirituală, inaccesibilă celorlalți oameni, împotriva duhurilor răutății din adânc. Lupta spirituală căreia sunt dedicate lucrările multor sfinți părinți ai Ortodoxiei. Cu binecuvântarea Domnului nostru, vreau să împărtășesc cu voi, frați și surori, mica mea experiență în această cale. Descrierea experienței a stărilor spirituale trăite, a observațiilor asupra gândurilor și sentimentelor inimii sunt prezentate sub forma unor extrase din corespondență. Sper că, cu ajutorul lui Dumnezeu, aceste cuvinte vor ajuta pe unii dintre voi pe calea noastră duhovnicească comună. Domnul să vă păzească, cu Dumnezeu, dragii mei. Tema predicii: despre încercările fără succes de a stăpâni cu răbdare iritarea și mânia din inimă, despre disperarea ulterioară, epuizarea spirituală și neînțelegerea modului în care să acționeze în lupta cu aceste sentimente și stări grele. Acele stări spirituale grele despre care scrii și de care suferă inima ta, aceste stări îmi sunt apropiate și foarte cunoscute și înțeleg foarte bine cât de grele sunt. Circumstanțele externe prin care noi doi trecem prin aceste greutăți sunt puțin diferite, dar asta nu are o mare importanță. De foarte multe ori mi s-a întâmplat ca dușmanul să fie lăsat să acționeze ca un fulger, influențându-mi imediat inima cu un sentiment demonic, intrând imediat în ea cu un foc arzător care provoca o durere insuportabilă. În astfel de momente, Domnul nu ne dă niciun moment și nicio posibilitate de a împiedica acest lucru. Iar când duhul demonic acționează deja în inimă, el acaparează și supune voința. Și după cum scrie în astfel de momente, și eu parcă deveneam un alt om, pe care îl urăsc atât de mult în mine și care este capabil să provoace durere și suferință celor mai apropiați, dragi și iubiți oameni din viața mea. Aceasta este durerea, disperarea până la limita nebuniei și nedorința de a trăi până la repulsie. Acestea sunt însoțitoarele constante ale unei astfel de stări. Dar aceste stări nu provin din natura noastră. Ele sunt consecințele bolilor păcătoase ale acesteia, consecința violenței demonice asupra inimii noastre, care este permisă de Domnul din cauza păcatelor noastre, din cauza legăturilor noastre anterioare cu duhurile necurate. Aceste stări sunt specifice demonilor. Noi suntem supuși influenței lor, desigur, din vina noastră. Cu puțin timp în urmă, după încă un astfel de atac al dușmanului, m-am rugat cu durere în inima lui Hristos: Doamne, de ce are dușmanul acces atât de ușor și rapid la inima mea, încât să acționeze imediat asupra ei cu sentimentele sale necurate?
Ajută-mă, Doamne, să înțeleg, să conștientizez și să simt ceea ce Tu vrei să înțeleg, când îngădui dușmanului să acționeze astfel asupra mea. Căci Domnul nostru nu permite niciodată dușmanului să ne facă rău fără motiv. El are ca scop să îndrepte gândurile inimilor noastre egoiste și iubitoare de păcat, să ne conducă la înțelegerea și conștientizarea adevăratei noastre poziții înaintea Domnului, să risipească minciuna diavolească asimilată de inimile noastre. Și știi, după această rugăciune în durerea inimii, aproape imediat, mi-a pătruns în inimă un sentiment de pocăință plin de lacrimi, în care Hristos mi-a descoperit și mi-a făcut să simt vina mea față de cei dragi pentru durerea pe care le-am cauzat-o cu patimile mele și vina mea față de El. Trăiește în inima mea un nemernic egoist care crede că știe cum trebuie să trăiască fiecare și judecă pe toată lumea și totul. Acest sentiment de pocăință, deși nu mai este atât de puternic, nu părăsește inima mea nici până în clipa de față. Și îi cer Domnului că, dacă este posibil, să rămână și în continuare, pentru că acest sentiment este o armură puternică, dată de Domnul împotriva tuturor atacurilor dușmanului. Este exact opusul mândriei demonice. Adesea cădem pradă dușmăniei, iritării și furiei, iar acest lucru este legat, desigur, de faptul că ceva nu se întâmplă așa cum ne dorim, așa cum credem că ar fi mai bine pentru noi. Într-un cuvânt, este legat de voința noastră. Adică cauza căderilor noastre este tocmai voința noastră, iar furia, iritarea și alte căderi sunt doar consecințe. În funcție de circumstanțele vieții, voința noastră se poate manifesta în diferite dorințe. De exemplu, dorința de a dormi, de a ne odihni, de a intra într-un anumit ritm sau de a îndeplini ceva planificat pentru ziua de mâine. Poate că chiar și dușmanul, alimentând această dorință voluntară, se apropie de inima ta cu gânduri aparent plăcute, spunând că dacă nu dormi suficient astăzi, mâine vei fi supărat și iritat. Și dacă inima noastră proastă are încredere în dușman, acesta se va batjocori de noi și ceea ce ne sperie, alimentând dorința noastră voluntară, va împlini cu noi. Cred că trebuie să încercăm să ne adunăm mintea și cu ajutorul lui Dumnezeu să discutăm cu inima noastră bolnavă și nechipzuită, căreia îi lipsește înțelegerea lucrurilor simple, despre care ne vorbește adesea Părintele nostru duhovnic. Iată că ne confruntăm cu o problemă spirituală serioasă, ne supărăm, ne enervăm. Acest lucru ne provoacă o durere foarte puternică și îi rănește pe cei mai dragi oameni. Din cauza asta, durerea devine de 3 ori mai mare. Încercăm să ne adunăm forțele și le îndreptăm spre a ține în frâu aceste sentimente dăunătoare, destructive, dar Domnul nostru permite ca noi să suferim de fiecare dată un eșec. De altfel, observă că Domnul permite dușmanul să acționeze atât de puternic și de repede, încât nu ne rămâne nici măcar o mică șansă de a lupta. Dușmanul ne dezarmează fulgerător, reduce la nimic toate eforturile noastre, iar Hristos nu îl împiedică să facă acest lucru. Se ajunge la punctul în care începem să ne temem de aceste atacuri ale dușmanului. Așa cum scrii, te înțeleg foarte bine. Cunosc bine aceste stări infernale ale inimii. Apare o întrebare firească. De ce Domnul, care ne iubește atât de mult, permite dușmanului să se abuzeze astfel de noi? De ce nu ne ajută în această luptă cu mânia? Poate că facem și înțelegem ceva greșit, nu așa cum îi place lui. Trebuie neapărat să punem aceste întrebări inimii noastre și în rugăciune Domnului, desigur, dezvăluind totul Părintelui nostru duhovnicesc. Noi trebuie ca inima noastră neînțeleaptă să înțeleagă că este inutil să luptăm cu consecințele, dacă cu ajutorul lui Dumnezeu nu eliminăm cauza apariției lor, adică dorința noastră voluntară de a obține ceva. Oricât de frumos ar fi ea ascunsă, căci dacă ceea ce dorești nu se împlinește și asta provoacă iritare și mânie în inimă, acesta este cel mai clar semn că dorința era voluntară. Cred în toată inima că Domnul nostru nu ne va cere niciodată mai mult decât e posibil puterilor noastre limitate, dacă cu înțelegere sinceră în inimă ne vom concentra eforturile în lupta împotriva păcatului, în direcția corectă, adică în lupta împotriva cauzei, și nu doar împotriva consecințelor, ca niște copii nechipzuiți. De aceea, după cum văd eu, Domnul nostru ne permite astfel de căderi fără șanse, pentru a ne face să înțelegem și să însușim cu inima că nu ne îndreptăm eforturile în direcția corectă, că luptăm cu consecințele încercând să tăiem ramurile fără a lucra la eliminarea rădăcinii.
iar rădăcina acestei, voinței proprii, este miezul mândriei și al egoismului. Este ceea ce ne îndepărtează cel mai mult de Domnul, împiedică unirea cu Duhul Sfânt. Aici se află răspunsul la întrebarea, cum să ne smerim? Adică cum să facem acest lucru în mod practic, unind înțelegerea minții cu fapta? Adică atenția și eforturile noastre spirituale, împreună cu rugăciunea, trebuie să fie îndreptate spre a nu lăsa să apară în inimile noastre și dacă totuși apare, să nu se înrădăcineze niciun fel de dorință voluntară de ceva. În special trebuie să ne concentrăm eforturile asupra celor dorințe voluntare prin care Domnul nostru ne permite în practică să cădem. Cred că cu ajutorul lui Dumnezeu, dacă vom acționa astfel, Domnul nu ne va permite să cădem atât de tare și să suferim atât de mult în inimă din cauza demonilor, iar viața noastră spirituală și lupta noastră vor intra în planul său, pentru că lupta cu voința proprie este o luptă pentru încrederea în Domnul. Pentru că atunci când inima noastră acceptă o dorință voluntară, pe care am recunoscut-o deja ca fiind voluntară prin căderea în mânie în cazul neîndeplinirii, atunci ea se încrede mai mult în sine decât în Hristos al nostru, iar încrederea în sine poate fi pusă la egal cu încrederea în demoni. Iată de exemplu că la un moment dat al zilei, în mijlocul preocupărilor noastre cotidiene, am observat că inima noastră este împovărată de o anumită dorință și am început să ne facem griji pentru împlinirea ei. Să ne gândim cum să aranjăm totul pentru ca ea să se împlinească. Sau am simțit că inima noastră este apăsată de o anumită nedorință, de exemplu ca să vină o anumită ispită. Nu dorim să cădem în mânie și iritare sau mai mult, începem să simțim frică în fața acestei ispite. Dacă am observat astfel de mișcări în inima noastră, atunci trebuie să depunem eforturi și să ne rugăm Domnului, să încercăm să predăm totul în mâinile Lui. Doamne, voia Ta să fie în toate și nu voia mea mizerabilă. Condu-ne întreaga zi, după cum dorești Tu, și ajută-mă să mă descurc cu inima mea bolnavă, egoistă și încăpățânată. Vreau să am încredere în Tine, Doamne, și nu în mine sau în dușman. Și mai departe, cum va fi voia Domnului? Și nu trebuie să ne temem de cădere, în sensul de a avea în inimă o neapărată dorință ca ele să înceteze. Acel impas pe care îl descrii, pe care o simți din cauza atacurilor frecvente și grele ale dușmanului, și eu la fel ca tine am simțit recent exact aceeași stare în inimă și m-am rugat în această stare cu durere Domnului că nu înțeleg cum să fiu și l-am rugat să-mi dea acea înțelegere și conștientizare care va fi pe plac. Cred că nici pe tine nu te va lăsa Hristos al nostru fără mângâiere în curând. Tocmai prin aceste dorințe voluntare ale noastre, după cum mi se pare, pe care dușmanul le insuflă în inimile noastre, prin care ne conectăm cu el, el primește acces la inimă pentru a acționa asupra ei cu stări atât de grele și insuportabile, mânii, disperare, dorință de a nu mai trăi, iar când dușmanul a obținut acces la inimă, nu mai putem împiedica cu niciun fel de răbdare. De aceea, cu ajutorul lui Dumnezeu, trebuie să ne concentrăm eforturile pentru a împiedica apariția acestor dorințe în inimile noastre. După cum văd eu, la baza dorințelor noastre voluntare se află întotdeauna o gândire falsă din partea dușmanului, pe care o credem și pe care o asimilează inima noastră nechibzuită. Voi încerca să explic acest raționament printr-un exemplu accesibil. Iată că ne apare dorința și intenția de a face ceva mai devreme sau la o anumită oră. Nu, de exemplu, să ne culcăm pentru a ne odihni. Ne apucăm să îndeplinim această intenție. Ne grăbim să ne terminăm treburile, întâmpinăm opunere din partea unor circumstanțe independente de noi, dar totuși încercăm. Urmează iritarea, mânie, etc. Adică prin aceste atacuri ale dușmanului cu care nu putem face față în niciun fel, Domnul nostru ne arată că dorința noastră și intenția ulterioară au fost niște capricii, adică neplăcute Lui. Așadar, pentru noi va fi cel mai corect să încercăm cu ajutorul lui Dumnezeu să înțelegem de unde apare această dorință în inima noastră, prin ce gânduri false se afirmă această dorință în inima noastră, căci Domnul ne-a arătat că dorința aceasta nu era pe plac, ceea ce înseamnă că gândurile care susțin această dorință sunt false, venite de la vrăjmaș. Și pentru noi este foarte important, cu ajutorul lui Dumnezeu, să găsim aceste gânduri, portițele vrăjmașului din inima noastră și să încercăm cu rugăciune să lucrăm pentru a le respinge, a le descoperi minciuna și a înceta să le mai credem.
Căci dacă nu facem acest lucru, atunci dorința neplăcută Domnului nu va putea fi îndepărtată din inima noastră. Ea va continua să accepte această dorință voluntară, ca fiind justificată și scuzabilă. Va crede minciuna diavolească cu toate consecințele grave care decurg din această sub formă căderilor noastre. Tocmai aici trebuie să ne concentrăm eforturile și cu rugăciune către Domnul să urmărim cursul gândurilor și mișcărilor inimii noastre. Nu este atât de dificil, nu necesită atâta efort ca încrederea de a controla cu răbdare mânia când dușmanul a fost deja lăsat să acționeze în inima noastră prin sentimentele sale. Este ca și cum am compara eforturile necesare pentru a stinge singur o casă care arde deja de 2 ore cu eforturile necesare pentru a stinge un chibrit chiar la începutul incendiului. Deci care ar putea fi aceste gânduri ale vrăjmașului false prin încrederea în care se afirmă în inima noastră o dorință voluntară? Judecând după mine, luând situația descrisă mai sus cu somnul și odihna, pot încerca să dau eu câteva exemple de astfel de gânduri. Gândul poate spune că, de exemplu, regimul de somn este foarte important pentru sănătatea ta. Este important să dormi exact la ore anumite, de aceea trebuie să folosești toate forțele și mijloacele pentru a crea și menține acest regim. Aceasta este o minciună. Sănătatea noastră depinde în totalitate de Domnul. De aceea trebuie să încredințăm Lui în totalmente regimul de somn. O altă gândire poate spune: ai multe treburi și responsabilități pentru a avea putere și a le face față. Trebuie să dormi suficient sau să dormi un anumit număr de ore. Sau, de exemplu, să ai un anumit număr de ore de somn neîntrerupt. Altfel te vei simți rău. Nu vei avea putere și multe altele. Și asta este o minciună. Puterea și capacitatea noastră de a ne îndeplini îndatoririle depind, de asemenea, în totalitate de Domnul nostru. Sau încă un exemplu. Gândul poate spune inimii noastre: mâine ai planuri importante, trebuie să mergi la slujbă sau altceva, așa că trebuie să te culci de vreme și să dormi bine. Și asta este o minciună. Noi înșine nu știm ce și când avem nevoie. De aceea trebuie să-mi încredințez planurile în totalitate în mâinile Domnului nostru. Și ceea ce El va considera necesar pentru mine va realiza prin circumstanțele însoțitoare și așa mai departe în același duh. Tocmai prin încredere în astfel de gânduri false, dușmanul afirmă în inimile noastre dorințele personale care sunt atât de neplăcute Domnului nostru. Da, și chiar încrederea noastră în dușman îl întristează foarte mult pe Hristos. De aceea este atât de important pentru noi, cu ajutorul lui Dumnezeu, să vedem, să înțelegem și să simțim aceste gânduri și sentimente false ale inimii, pentru a le demasca minciuna și a înceta să le mai credem. Dacă ne apucăm cu rugăciune de o treabă și în timpul procesului când nu reușim, începem brusc să simțim sentimente rele în inimă, ne pierdem calmul, focul mâniei demonice ne cuprinde inima, atunci nu trebuie să încercăm să îndurăm aceste sentimente și să continuăm treaba începută, pentru că va fi doar mai rău. Prin aceste semnale, sentimente neplăcute, adică Domnul nostru ne arată că intenția noastră nu este pe plac și că trebuie să ne oprim și să ne rugăm lui Hristos să ne elibereze inima de dorințele noastre capricioase. Dușmanul încearcă întotdeauna sub un pretext plăcut să impună inimii noastre gândurile sale și noi trebuie cu ajutorul lui Dumnezeu să ne convingem inima să nu se încreadă în gândurile false ale dușmanului, să încredințăm definitiv toate circumstanțele și stările noastre în mâinile Dumnezeului nostru. Această epuizare a forțelor despre care scrii, cred că în mare parte se datorează unei distribuții greșite a eforturilor noastre, pe care le îndreptăm în mod nepotrivit către combaterea consecințelor. Încercăm să stingem focul care deja arde, mânia din inimă, și neprimind ajutor de la Domnul, suntem învinși de dușman. Suferim astfel de violență din partea Lui, desigur din cauza păcatelor noastre. Dar Domnului îi place ca noi, cu ajutorul Lui, să lucrăm cu cauza principală a căderilor noastre, dorințele noastre, mândre și voluntare, care decurg din încrederea noastră în dușman. Atunci Hristos ne va întări și ne va mângâia, ne va ajuta cu smerenie și încredere în El să stingem ispitele vrăjmașului, în stadiul de chibrit încă aprins, ne permițând vrăjmașului să aprindă în inimile noastre focul dorințelor neascultătoare.
Atunci, cu ajutorul lui Dumnezeu, vom avea putere pentru toate și aceste stări îngrozitoare și teribile ale inimii nu ne vor mai epuiza atât de mult. Încrederea noastră în aceste gânduri mincinoase și demonice este o ușă în inima noastră pentru dușman, prin care el are puterea să se apropie de inima noastră și să aducă în ea sentimentele și stările sale demonice, furie necontrolată, disperare, cu care viața ni se pare insuportabilă. Cu ajutorul lui Dumnezeu trebuie să încercăm să ne convingem inima să nu aibă încredere în aceste gânduri și atunci dușmanul va pierde această posibilitate. Cred că prin rugăciunile prețiosului nostru Părinte Duhovnic, Domnul ne va da înțelegerea și sentimentul plăcut Lui, pentru ca cu ajutorul Lui să ne opunem minciunilor vrăjmașului și să ne păstrăm inimile de voința proprie, să ne dea pace și liniște în încrederea în El. Mitropolitul Bisericii Ortodoxe Ruse a Imperiului Țarist Enoch.